asta mult pe carne, mai mult cu drame și vise cu arme. Am umblat mult cu mame și cu domnișoare. Dacă voiai să dai de mine, mă vedeai în zare, gata să cad de picioare. De la prea multe legale amenințau oamenii cu pistolul umane. Eram prins între betoane, lame și sifoane. Și când veneam acasă aveam sute de găuri în haine. Eram plin de vanitate și pe la 3:30 mă drogam singur în noapte. Și aveam femei dezbrăcate, mă visam singur pe Marte. Rup de realitate, dar n-am mai suportat și scăparea era în moarte. Eram singur și în spate, doi tovarăși prinși în fapte. Că furau să mănânce tripați pe nedreptate. Sora mea mai mare mă privea cu nepăsare și frații mei erau mai toți în închisoare. Așa treceau zilele mele, mă obișnuiam cu ele. Prins între ciori și mierle am rămas cu sechele și mi-am zis gata, de azi trebuie să schimb placa. Aveam prea mulți pumlați în față de mise, rușise falca, mi se scufunda barca. Confundam ziua cu noaptea, închisoarea cu libertatea, moartea cu singurătatea, scăparea cu străinătatea, boala cu sănătatea. Acum zi tu, Doamne, dacă asta e dreptatea.